Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou Let's Play din GTA Online. Lume bună, noi în episodul ăsta vom încerca să sărim cu mașina asta pe care o vedeți aici, în baza militară, adică aia din spate de acolo. Și vom fura un avion de luptă și cu ăla vom încerca să facem 5 stele. După cum vedeți, deja avem 2. S-au legat înainte de mine polițiștii, dar nu-i bai. Noi acum sărim în baza militară, ne luăm un avion de la de luptă, tragem după polițiști și ne facem 5 stele. Și asta tot trebuie să reușim în mai puțin de 13 minute. M-am pus eu aici timpul, să vedem dacă reușesc. Ok, sper să reușesc să sar în ea. Acum am reușit să sar în ea, acum să plecăm la avion. Și cum am sărit în baza, avem 5 stele, doar trebuie să ne luăm avionul și să tragem în polițiști. Adică 4 stele vreau să spun, nu 5. Stați că trebuie să ajungem, uitați acolo în față este unul. Sper să fie spawnat acolo. Hai, nu vine, vin. Ok, pas. S-a spawnat, aici e spawnat, haide. E bun ăsta. Îl luăm rapid și tragem după polițiști ca nebuni și facem 5 stele, lume bună. Cam așa va fi episodul de azi. Și nu uitați înainte să începem să zburăm cu această minune, să nu uitați să dați un like la episodul ăsta în caz că v-a plăcut. Și nu uitați, dacă chiar v-a plăcut foarte tare, să vă și abonați. Uitați acum, lume bună, noi vom face 5 stele, 5 steluțe. Uitați, tot tragem după ăștia. Și BUM! Și era să mă nimeresc și eu și picam la jos, dar n-am făcut asta. Ok, 5 stele, lume bună, uitați aici. Uitați, voi. Uitați că... Nu! Lume bună, când faci așa, pre, știți voi? Cum să spun? Trage ei după tine cu rachete, tancul sau așa ceva de genul. Bun, tot 4 stele avem, stați, că sunt pe aici, pe autoban de 100%. Uitați. Din câte am și că spuneau mulți că e destul de greu. Mie nu mi se pare greu deloc. Habar n-am. Doar trebuie, lume bună, zburați aici și aici faceți zbor războiul. Uitați-vă aici. Sper să mai găsesc ceva polițiști. Nu. Să nu mor eu, asta ar fi bine. Ok, să vedem pe unde sunt. Și, nu l-am nimerit, dar nu-i bai. Uitați, aici vom face războiul, aici vom face 5 stele. Să vedem unde sunt, mai sunt polițiști. Trag și eu la nimereală, să mă vadă că mai sunt pe aici. Unde? Oh, ce bai, mă, de ce nu mergi? Ok, m-am și spărat. Bam, tot 4, bă, nu se poate. Uitați aici un elicopter. Trebuie să nimerim ceva mai multe elicoptere și după aia ajunge mai repede la 5 stele, dați să vedeți. Uitați aici este unul. Ok, egal. Sunt foarte bun, bă, uitați aici la lacul ăsta, vă spun eu. Aici cel mai bine să trage după ăștia, credeți-mă. Ok, dar unde este? Stați să vedeți că imediat reușim. Uitați. Doar nu vrei să spui că și el are avion de ăsta de luptă. Dar l-am nimerit oricum. Ok. Unde mai sunt pe aici polițiști? Uitați aici. Da, bă, uitați ce șmecher l-am prins. M-a dat și experiență. Dar tot 4 stele. Stați să vedeți că imediat ajungem la 5. Imediat ajungem la 5. Să vedem ce e aici. Bun. Ok, uitați acolo altul elicopter. Unde e? Unde e, mă? L-am văzut pe mapă. Egal, uitați, aici mai sunt polițiști. Tot 4, stați că ajungem la 5. Stați. Durează destul de mult. Pentru că... Habar n-am de ce, dar...
Imediat ajungem, vă promit eu, vă promit eu, vă promit eu, nu prea... Îmi trebuie doar mai multe elicoptere. Stai, așteptăm când vin mai mult. Uitați acolo elicopter, stați să ne întoarcem și să-l prindem. Și cam pe la sfârșitul lui martie, lume bună, jucăm GTA Online și cu un prieten. Adică jucăm cu Cioca Pic, după cum ați văzut am și un episod din Minecraft cu el. Și cu el vom juca și GTA Online. Și intre. Nu mă, de ce? Ok, stați. Să mai uitați aici altul. Da, bă, l-am prins, măi. Ok, stați că vedeți 5 stele. Relaxați-vă. Ok, ne întoarcem. Aici jos, mai sunt par prieteni. Iubito, cum stai? Și te-am prins? Da, te-am prins. Aici am prins. 5 stele, lume bună, uitați! Iau! Avem 5 stele. Am reușit să ajungem la 5 stele. Lume bună, suntem fericiți. Cred că vor veni și ei cu ceva avioane militare acum, cred. Și va fi destul de greu. Sper să nu dau în apă. Va fi destul de greu dacă vin și ei cu de ele. Și să... Băi, ce era să explode și eu. Avem 5 stele, lume bună. 5 stele. Adică vin cu tancuri, dar nu știu pe unde sunt. Nu știu. Dar am reușit la 5 stele. Vedeți, lume bună, asta e. În caz că vreți să faceți 5 stele, asta e o metodă de făcut 5 stele în GTA. Stați să vedeți voi cât de șmecherie. Durează ceva mai mult până când ajung tancurile și chestiile astea. Și uitați, dacă vreți să scăpați de ei, uitați cum faceți. Zburați în sus cât de sus se poate, stați să vă arăt. Zburați cât de sus se poate. Stați să vă arăt. Dar vă trebuie parașută, să nu uitați. Înainte să faceți asta, vă trebuie parașută. Stați să vedeți cum îi păcălim pe ăștia. Zburați cât de sus se poate și vă uitați să nu fie elicopter prin apropiere. Că și ei zboară destul de sus, dar nu ca noi. Dar stați să vedeți. Zburați cât de sus se poate până când vedeți că nu mai poate zbura ăsta. Și dacă... Probabil că o să scăpați de poliție dacă zburați destul de sus. În caz că nu... Atunci săriți cu parașuta jos. Credeți-mă, nu vă vede. Dacă săriți cum trebuie și nu săriți prin apropiere lor, săriți cu parașuta fără problemă. Fără problemă și nu vă vede niciunul. Vă garantez eu asta. Dacă săriți cum trebuie. Adică... Să nu săriți pe acolo pe unde sunt, vă uitați bă, binișor pe mapă, vedeți pe unde sunt polițiști, nu pe aici. Săriți, de exemplu, aici cu parașuta, gata. Nu v-a văzut. Și imediat scăpăm și noi de 5 stele, lume bună. Am reușit 5 stele. Uitați ce fain să vede ăsta cu first person. E destul de fain, dar uitați că scăpăm de ei, stați să vedeți. Și după aia să vă arăt o fază foarte șmecher. Uitați ce șmecher fică ăsta în jos după ce sar de pe el, stați să vedeți. Bun, uitați aici. Acum doar așa de distracție ca scăpa de ei, ori mergeți și omoriți de jucători, ca așa aveți voi chef, ori săriți jos, uitați așa ca mine și uitați-vă ce șmecher, uitați-vă... Uitați-vă fain pică ăsta, mă. Bă, dar unde pică? Haide, curul meu. Nimă, ce fain pică. Bă, deci așa de pică, bă, ca în război, mă. Dați să vedeți când dă jos, dar nu cred. A plecat prea departe. Ok, lume bună. Ați văzut 5 stele, mă. Deci eu sper că v-a plăcut. Încă nu încheiem episodul, fac, avem o stea. Noi bai, uitați, vă garantez eu că dacă rămâneți aici cu parașuta și nu sunt de elicoptere, adică n-aveți 3 stele, nu vă vede dacă sunteți destul de sus. Eu acum, de exemplu, nu mai sunt. Uitați acolo jos a explodat ăsta undeva, stați să vă arăt, dacă mai-l văd. Dacă reușesc să mai-l văd pe undeva, dar nu cred. Cred că l-a spawnat deja. L-a spawnat de acolo, dar nu-i bai. Și bă, ceea ce am vrut să vă arăt, bă, am luat o mașină faină, bă.
Adică, din episodul anterior până la episodul ăsta m-am făcut niște bani, știți? Și m-am luat o mașină faină, dar o să vă arăt poate în următorul episod. Dar, uitați-vă cum scap eu acum de poliție, numai că sunt prea jos, ce păcat. Nu trebuia să-l iau parașuta mai rapid. Ok, acum... Haideți mă să mergem jos, ce-i bă? Să vedeți că nu vă vede, bă, deci sunt atât de proști, nu văd o parașută de asta așa colorată. Nu văd ăia mă așa ceva, mă. Nu se uită, mă. Sunt ori. Uitați, bă, hai să jucăm fotbal. Nii, mă, jucăm fotbal. Nii, mă. Hai zburăm în poartă, nici nu sunt porți. Mamă, dar ce teren, bă. Aici joacă Real Madrid. Bă, uitați, ați văzut, am scăpat de poliție. Ce v-am spus? Ce v-am spus? Ce v-am spus? Acum să... Să... Vedem noi să nu dăm de niște mașini. Și... Hai de mine. Așa se ridică ăsta, parcă nu s-a întâmplat nimic. Ce ai spus de maică ta? Așa l-am nimerit, ba l-am nimerit, nu? Da, l-am nimerit, operit. A, nu operit. Mor, mă. Hai, dar încoace. Fac, chiar și-am ostea, dar nu-i bai. Uitați acum. Nu știu de ce te-o fac atâtea stele. Luăm mașină. Și bă, sper că v-a plăcut episodul ăsta. Voiam doar să vă arăt o metodă de a face 5 stele. Metodă destul de ușoară. Fac. Metodă destul de ușoară. Nu e grea. Și eu, bă, sper că v-a plăcut acest episod. Și nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați un like. Și dacă chiar v-a plăcut foarte tare, să vă și abonați. Și dacă mai vreți un episod din această serie, scrieți în comentarii și poate la vreo 5 like-uri, un episod nou. Ok, să vedem acum ce să facem pe aici. Adică închidem aici episodul. Să vedem unde e poliția. N-are nimic. Ok, închidem aici episodul. Sper că v-a plăcut, după cum am spus, și nu uitați să vă abonați.